dar eu nu mai suport. Eu mă mut la Haga. Hai, mă, fiule, mă. Da, pe bune. Deci ești o dezamăgire totală în viața mea și nu mai spun în viața mamei tale. Bune, tată, fiindcă vreau o viață mai bună, sunt o dezamăgire. Am băgat atâția bani în tine. Ce faci, puiule? Ai venit acasă? Brioșele tale preferate. Uite, ți-a făcut brioșe. Mamă, ar fi bine să te ții bine. Că Ce, iubitule, n-ai reparat balustrada aia când te-am rugat? Mamă, nu mai pot să suport, să zică tata vestea. Că eu nu mai pot să trec până asta de nou. Mă duc în camera mea. Dragule, Dragă, ce i-ai spus? eu nu am spus nimic, e o decizie pe care a luat-o el. Ia, nu știu, le oferi un loc să stai jos, da? Lasă, nu, că n-am... Da, dă măcar mâna să te ține. Deci, fiul nostru a propus el ca să... Da, nu pot să dau vestea asta. Dragule, iar te doare stomacul? E de la balustrada aia, că n-a rezolvat. Doamna mă sprijin de aia și mă zgârie și acum mă duc să văd, să-mi oplășesc rănile. Revin în 3 minute. Puiule! Mamă. Asta e. Plec. Cum adică pleci? Plec la... Nu ți-a zis tata? Ce să-mi spună tata? Plec la Haga. Mi-am găsit de muncă. E gunoier, dar e muncă cinstită. Acolo ești bine tratat, nu ești ca aici, adică... Da, mamă, sunt economist aici și câștig 18 milioane pe lună. Acolo-s gunoier și o să duc bine. Bine? Da, Ca gunoier? da, Ca gunoier? da. Doamne, mă doare stomacul. Wow. De ce nu mi-ai zis, mă? N-am avut curajul. Dar ce ți-a zis el? Da. Da, ți-am zis. Asta e. Ce bine, ce bine. Și bă, vreți să știți ceva? Nici măcar nu e, toată lumea zice de hârțogărie acolo, că îți trebuie una alta. Bă, ăia nici n-au rovinietă, mă. Înțelegi? Adică Cum să n-aibă, drag? n-au rovinietă. Da, fiule, hai, adică te rog frumos, mai stai, mai gândește-te. Da, eu mă duc să-mi pun un ceai, că nu pot. Te rog eu frumos, uite, ia o brioșă. Gusto. Vezi? Tată, nu pot să mă... Nu mai am 5 ani, nu mai stau când ai o brioșă, mă. Bine, poți să-mi dau un pahar cu whisky dacă Bă, tată, bă, bune, știi că nu face bine la stomac. Și plus,